Gata. Aici este marele pământ plin de miros de tămâie și de o pătură de floare acoperit. Mărețul munte cu cele 4 continente purtând soarele și luna ca bijuterie. În mintea mea mi-l imaginez paradisul lui Buddha și le ofer în dar pe toate ție. Datorită acestei fapte, fie ca toate ființele vii, într-o lume plină de puritate să locuiască. Idam Guru Ratna Mandala Kam Niriyatayami. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha Dharma Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha Dharma Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha Dharma Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Form realm from the 4 states of meditation that cause it. And then you have to divide the formless realm from the 4 states of meditation that cause it. Și apoi trebuie să divizi cele 4 tărâmuri ale formei, de cele 4 cauze ale meditației ce l-au creat. So you can't be confused between the meditation which creates Disneyland Deci nu poți să faci o confuzie între meditația care a creat Disneyland and Disneyland. și Disneylandul în sine. Okay, so form and formless realms are 2 kinds of Disneylands. Deci tărâmul formei și tărâmul fără formă sunt 2 feluri de Disneyland. And then meditation in this life, in the desire realm, Și meditația în această viață, în tărâmul dorințelor, on them, asupra acestor tărâmuri, will create those 2 Disneylands after you die. But va crea acele 2 Disneylanduri după ce vei muri. in order to see emptiness directly, Dar pentru a putea percepe vacuitatea direct, you have to be able to get to the first part of the first dhyana. va trebui să ajungi la prima parte a primei dhyane. Nyendo mito me. Nyendo means the first third. Mito me is a specific part of that. Nyendo înseamnă prima treime, o parte specifică. So within it, a specific part yeah, in it. if you didn't see emptiness with that state of meditation that you do in this world, in this life, Dacă nu ai perceput vacuitatea cu acea stare de meditație pe care o faci în această viață, în această lume, you would be born in the Disneyland. But because you have vipassana linked te naște în Disneyland. Dar pentru că ai Vipassana, with it, it causes enlightenment instead of Disneyland. pentru că ai și Vipassana legată de această stare, îți va crea iluminarea în loc de Disneyland. Okay, so just like taking a drug gets you into some kind of spaced out, some kinds of drug just, like that. And then the result of those is Disneyland. Așa cum și anumite droguri te bag așa într-o stare în care plutești cumva, la fel este și rezultatul este Disneyland. But you have to be able at will to go to the first dhyana to see emptiness directly. Dar va trebui să faci acest lucru conștient, să folosești voința conștient și să vezi prima dhyana, să mergi la prima dhyana. You cannot see emptiness directly in a desire realm state of mind. Nu poți percepe vacuitatea direct având o stare a minții specifică tărâmului dorințelor. But you must see it in a desire realm body.
Dar trebuie să o vezi într-un corp din tărâmul dorințelor. Okay, so in a desire realm body, which is the only one for seeing emptiness directly, when you see emptiness directly, the mind is on the level that would have caused the first Disneyland. Deci, într-un corp specific tărâmului dorințelor, care este singurul corp în care poți percepe vacuitatea, mintea este la nivelul la care poate crea Disneylandul. It's out of this world. Meaning, you're not focused on food and sex. Mintea nu mai este în lumea asta. Asta înseamnă că nu mai este focusată pe mâncare și sex. Okay, your mind is elevated out of this world, but it has content, which is emptiness. Mintea ta este elevată, este în afara acestui tărâm, dar are conținut. And then it takes you to nirvana, to Buddhahood and nirvana. Și aceasta te va duce la nirvana. Te va duce la budaitate. So don't confuse it with the resulting desire realm. So it's not like Deci you're nu confuzați acest lucru cu ceea ce rezultă din tărâmul dorințelor. visiting the desire realm for half an hour while you have shamatha. Una este să vizitezi tărâmul dorințelor timp de jumătate de oră în timp ce ai shamatha. It's that if you hadn't been thinking about emptiness, if you have shamatha without vipassana, Dacă ai avea shamatha fără să ai vipassana, it will take you to Disneyland. Just o să te ducă la Disneyland. deep breathing meditation without thinking about where things come from will take you to Disneyland. Meditația profundă asupra respirației, fără să te gândești de unde vin lucrurile, o să te ducă în Disneyland. So you have to be very careful about not overdoing it. Just exploring deep states of concentration with no content. Deci trebuie să ai foarte mare grijă când explorezi stări avansate, stări profunde de meditație, fără conținut. 刚才老师在讲到，就是会有4种出生、3种界，然后3种想嘛。那老师也说，这个也是来自于我们的种子创造的。所以我们在做这个冥想的时候，如果我们太多的区分、太多的分别心，把它想得过细，会不会加强这个种子？那么在做这个冥想，应该是第9号冥想的时候，我们应该专注在哪里，避免这个问题。 Now the question is about number 9 question. Number 9 meditation. So you said there are 4 kinds of birth, 3 kinds of discrimination, and 3 kinds of. Deci ai spus că sunt 4 feluri de renașteri, 4 feluri de discriminări. Realms. 3 kinds of what? Realms. Realms. Yeah. Okay. And then 3 feluri de tărâmuri. in that meditation, should I bring everyone to nirvana? If we go Și în acea meditație ar trebui să îi aduc pe toți în nirvana. deeper into this different kinds of discriminations, will we Dacă mergem profund în aceste feluri de discriminări, enhance our seeds of the different kinds of people, and that would. Yeah. Good. I'll give ne vom îmbunătăți semințele despre felurile diferite de oameni, cred. 2 answers. One is, I think it's useful to do meditation number 9 with all the different kinds of nations, all the different Cred că este foarte folositor să facem meditația numărul 9 cu toate tipurile de națiuni, kinds of countries, people, all the different races of people. toate țările, toate felurile de rase de oameni. So you could do number 9 just focusing on different races of people or different countries of people, Chinese, Americans, white, black. You can do that. Okay. Ce putea face această meditație? Focusându-te pe americani, pe negri, pe albi, pe chinezi. Okay. That's very useful. The point of number 9 is who made them? Who made these divisions?
and explore who. When you're a little kid, Scopul meditației numărul 9 este să-ți dai seama cine a creat aceste diviziuni, aceste subdiviziuni. you don't know the difference between a Chinese and an American and a black person. You don't even think about it. Când ești copil, nici măcar nu știi diferența între un negru, un american și un chinez. Nici nu-ți trece prin cap că există așa ceva, o diferență. I don't know how old you are when you first start. The Bakchak Sepa, the seed opens and you start to say, oh, they're different than me, okay? You start to... Nu știu la ce vârstă se deschide sămânța, dar la un moment dat încep să zici, oh, ok, ei sunt diferiți de mine. Say this color, this color. But little kids, it's so nice to see little kids because they don't know. And the seed hasn't opened yet. The old karma hasn't opened yet. So it's important to know that the purpose of meditation number 9 is I will help everyone in the world. And the differences I see between them are artificial. They're coming from me. Okay? Deci scopul meditației numărul 9 este să spui că voi ajuta pe toată lumea din lume, pentru că ei oricum vin de la mine. Și separarea aceasta între ei este produsă de mine. And it could have been anything else, you know, left nostril bigger than right nostril. It could have been anything. One eye is always higher than the other, okay? I'm sorry. It could have been that we hate people with low left eyes and we love people with higher... Și această diferență putea să constea în orice, să știți că tot timpul un ochi este mai sus decât celălalt. Și puteam să avem, nu știu, semințe să detestăm oamenii care au această diferență. Ochiul stâng mai sus decât ochiul drept. You know, it's just all artificial. We made those things. In this world, we care about skin color or we care about geographic... Toate sunt artificiale. Ne pasă de geografie, ne pasă de culoarea pielii. Location, but there's no reason. It's just the old karma, okay? There's no basis for it. Okay, that's... Dar nu există niciun motiv, nu există bază pentru așa ceva. One answer. Second answer, why do you think Lord Buddha is making such a big deal about dividing people according to their level of meditative concentration? When he's... Și răspunsul numărul 2, de ce credeți că Buddha face atâta tam-tam din nivelul de concentrare pe care îl pot atinge oamenii? He says, bring these people to nirvana, whether they are in the Disneyland meditation number 2 or... Și spune, adu acești oameni către nirvana, indiferent dacă ei se află în nivelul de meditație numărul 2, Disneyland meditation number 1, or in good old desire realm, go to a lower birth meditation. sau chiar dacă se află în tărâmul dorințelor sau într-o meditație asupra tărâmului inferior. Why do you think he says that? He's warning us. He's warning us. He said, don't do shamatha without vipassana. Don't. De ce credeți că ne spune aceste lucruri? El, de fapt, ne avertizează. Nu faceți shamatha fără să aveți vipassana. Do meditation with no content. Nu faceți meditație fără conținut. Gotta be focused on emptiness, or you're gonna go to Disneyland. Trebuie să fie focusată pe vacuitate, astfel vei ajunge la Disneyland. So when he answers Subhuti's question, who should I help? Who should I take to nirvana? And Buddha says, take to nirvana all the people doing these stupid meditations who are going to go to... Și în momentul în care Subhuti îl întreabă pe Buddha pe cine să ducă în nirvana, el răspunde, du în nirvana pe toți acești oameni care practică meditație asupra tărâmului dorințelor. Disneyland. Why does he say that? He's warning us. Asupra lui Disneyland, pardon. Și de ce spune acest lucru? Pentru că el, de fapt, ne avertizează. Don't have shamatha without the thing they call vipassana is shamatha. Ceea ce se numește vipassana este shamatha. It's not vipassana. It's not vipassana, okay? Nu este vipassana. Other question? Yes. Yesterday, one of the meditations was examining the 5 paths and trying to see where we might. Yeah, the Vajra.
And then the one right after that is about balancing your life between service and Yeah. quiet time. So I was thinking about, is there overlap between the first and second of the five paths? Because it seems like you're always accumulating virtue to understand emptiness, but even as you begin to understand emptiness, you still have to accumulate more virtue. Yeah, I think so, yeah. There's a, what do you call O secundă că a vorbit foarte Balancing, repede. examining the five paths and trying to see where we might. Yeah, the Vajra. And Dacă este să examinăm Vadra, then the one right after that is about balancing your life between service and Yeah. quiet time. So I was thinking about după care ne putem examina viața în funcție de serviciu în slujba altora și timpul meu cu mine. is there overlap between the first and second of the five paths? Because Se suprapun prima și a cincea cale, it seems like you're always accumulating virtue to understand emptiness, but even deoarece se pare că noi tot timpul încercăm să acumulăm virtuți pentru a percepe vacuitatea direct, as you begin to understand emptiness, you still have to accumulate more virtue. dar pe măsură ce încep să percep vacuitatea, tot trebuie să poți acumulezi binefaceri. Yeah, I think so, yeah. There's a, what do you call symbiotic relationship, yeah. And we've learned before that Și răspunsul da, este o relație simbiotică și am învățat înainte there's like a time in deep meditation when you traverse from one că este un timp în meditația profundă în momentul în care traversezi, path to the next, but it seems like you kind of have to be working the first two Yeah, simultaneously. yeah. când traversezi o cale, când intri de pe o cale pe alta, dar cumva se întâmplă simultan. By the way, if you want to go deeper, on the second meditation, Apropo, dacă vrei să mergi mai în profunzime la a doua meditație, Kamalashila says, he starts quoting Dharma Kirti. Kamalashila începe să îl citeze pe Dharmakirti. He starts quoting logic book because he wrote a commentary on Dharma Kirti. Începe să facă niște comentarii din logică, deoarece el a scris un comentariu despre Dharmakirti. It still exists. And the very first subject in the Pramanavartika is Și primul subiect din Pramana Vartaka, what is Rangdun Punsok and Shendun Punsok? What's the difference between Rangdun Punsok and Shendun Punsok? It's the first care este diferența între Randun Punțoc și celălalt. great subject of the classical logical treatises, the seven, Simadidun, is Acesta este primul subiect din capitolul cărții logicii. what does it mean to perfect others' goals or others, what others need, Ce înseamnă să perfecționezi ceea ce își doresc alte persoane and what does it mean to perfect what you need? And și ce înseamnă să perfecționezi ceea ce tu ai nevoie. has the Buddha perfected what others need, and has the Buddha perfected what the Buddha needs? Și a perfecționat Buddha ceea ce ceilalți au nevoie și a perfecționat el ceea ce el are nevoie. And Kamalashila says it's the garden and the crowd. Și Kamalashila spune că este grădina și coroana. In the garden, he's perfecting his own needs. În grădină, el își perfecționează propriile lui nevoi. With the crowd, he's providing for others. Crowd cu publicul. Deci e vorba de grădină și de public. În grădină își perfecționează propriile lui nevoi și cu publicul perfecționează nevoile celorlalți. Needs. In the Dharma teaching, in the DCI crowd, he's showing off that he has perfected how to fulfill others' goals. În fața publicului, el arată cum a perfecționat obiectivele celorlalți. And in the garden, he's showing off how he has perfected reaching his own goals, which is a big dichotomy in Buddhism, you know. Și în
În grădină ne arată cum a perfecționat propriile lui scopuri, ceea ce este o mare dihotomie în budism. So by teaching 1,250 monks and unknown number of bodhisattvas, Deci, predând la 1500 de călugări și un număr necunoscut de bodhisattva, he's showing that he has perfected the capacity to give others what they need. And el demonstrează că a perfecționat capacitatea de a da altora ceea ce au nevoie. in the garden by himself, in his own private meditations, in his Diamond Mountain retreat cottage, uniquely, he has shown that he's learned to perfect his own needs. Then, of course, there's a big Și în cabana lui privată de la Diamond Mountain ne-a arătat cum își poate perfecționa nevoile lui. argument, if the Buddha has perfected other people's needs, how come there are still suffering people? Și acum asta e o dezbatere, dacă Buddha a perfecționat nevoile altor persoane, de ce încă mai există suferință? Then the answer is obviously what? Și răspunsul este evident, care? He has perfected the capacity to help others. El a perfecționat capacitatea de a ajuta pe ceilalți. Okay. The fact that they haven't been helped yet is their problem. Faptul că nu au fost ajutați încă e problema lor. Okay? Got it? So just to finish the question, like in the Lamrim Chenmo, when Jason Kopp is praising Lord Atisha, he keeps talking about his teachers and he's saying, În Lamrim Cemo, Lordul Atisha își tot laudă profesorii și zice this guy is amazing because he reached the path of preparation. Yeah. acest om este minunat pentru că a ajuns pe calea pregătirii. So is there a point where is it just that your understanding of emptiness becomes so good intellectually that Există un punct până la care înțelegerea ta din punct de vedere intelectual al vacuității devine atât de bună you can say that even though you're still accumulating merit, that is finally the point, the path of preparation? încât chiar dacă tu acumulezi merite, să spui că ești pe calea pregătirii. Oh, yeah. It's flipped from accumulation to preparation. Yeah. Da, dacă treci de la acumulare la pregătire, You're still accumulating during preparation, and the accumulation acumulezi chiar și în timpul pregătirii. is preparation. Și acumularea este pregătire. Okay, so yeah, I mean the names are. There's a word in Tibet I forget, but the names are descriptive and not definitive. Numele sunt descriptive, nu sunt definitive. They're not limiting; they're just descriptive. There's a distinction in Tibetan. They're not meant to be. They're not meant. Collection's not meant to disallow preparation, and preparation's not meant to disallow collection. Okay. Una fără cealaltă nu se exclud. Colecția nu înseamnă că nu te mai pregătești și pregătirea nu înseamnă că nu mai acumulezi. Yikes! My breakfast is waiting for me, but I don't mind. Are you okay? You guys okay? Okay. You said that we need to do the first stillness meditation and then the breath meditation. Yeah. After we practice the breath meditation, shall we apply it to the following meditation? You can do. Yeah, but Întrebarea este dacă după ce facem meditația pe respirație o putem aplica la o altă meditație. N-am înțeles ce ai zis. change your object of meditation. Change it. I mean, you're still when you Doar se schimbă pur și simplu obiectul meditației. start the meditation, stillness for 2 minutes. Și când începi meditația, stai nemișcat 2 minute. Then breath for 5 minutes. Then Și apoi respirație timp de 5 minute. go to the subject. Go to the new subject. Okay. Și apoi mergi la noul subiect al meditației. Okay. So, yeah, every meditation builds on the two you have to do every time. Stillness, maybe 3 minutes, 4 minutes. Deci acestea două trebuie să le faci absolut tot timpul. Să stai nemișcat, meditația
precum o piatră, 3 minute, 4 minute. Then breath for maybe 5 minutes. Then start meditating Apoi te concentrezi pe respirație, 5 minute și apoi după aia începi să meditezi. on who made the differences between people. Despre cine a început să facă diferența între oameni, That I'm gonna take to nirvana. pe care îi voi duce în nirvana. Okay. Ronnie, I have another question. go for it. I'm fine. So I was thinking to do like 30 minutes the preparation, which is breath and stillness, Yeah. like we did here, and then is it okay? Yeah, great. What should you do before those two? Mă gândeam să fac aceste două preliminarii de care am vorbit mai devreme, în timp de 15 minute este ok, da, este foarte ok. Și ce ar trebui să faci înainte de asta? Before those two? What's the first thing we did today? That was a long time ago, I know, but Care e prima chestie pe care am făcut-o astăzi? A trecut mult timp, știu, da? Care e? what's the first thing we did? We read the Bhagavata Karma. 7 steps. Yeah, you get ready. You invite your teacher. Faci cei 7 pași preliminari. Îți chemi profesorul, Praise them in your mind. Make le faci ofrande, offerings to them. Tell them what you did wrong le spui ce ai făcut greșit, yesterday. Tell them what you did good yesterday. Ask them to teach. le spui ce ai făcut bun, îi rogi să rămână să te învețe, Ask them to stay. îi rogi să rămână. That should actually, once a day you should do that. Once a day you should do the real preparation. Măcar o dată pe zi ar trebui să faci aceste pregătiri. Not do any kind of concentration before the preliminaries? Like Yeah, no. Să nu fac niciun fel de concentrare înainte să fac preliminarele? Nu. just touch? Yeah, once a day, your first big meditation of the day, do your preliminaries. You don't have to do them every time because then you won't have time to meditate. Măcar o singură dată pe zi să faci toate aceste preliminare, nu e nevoie să le faci tot timpul, măcar o dată pe zi, pentru că după aceea s-ar putea să nu mai ai timp să tot meditezi. Okay. And the second one, Yes. can I find anywhere the teaching about the 4 stages of the preparation path? Yeah, Abhidhamma Kosha. Pot găsi undeva cele 4 învățători despre cele 4 stadii ale pregătirii meditației și răspunsul este da, în Abhidharma Kosha. In the Abhidhamma Kosha. But you want to know basically, Now, if I'm there, if the I fourth, I can teach you someday, but the 4 parts of the path of preparation, Cele 4 părți ale căii pregătirii, the third of which, if you reach the third one, you don't go to hell anymore. și dacă ajungi în a 3-a, nu mai mergi în infern. Okay, so roughly, it's divided into two and two. Okay, so I'll just tell you that much, because I Este cumva, sunt despărțite în 2 cu 2. Atâta pot să spun. don't remember the rest. But the first 2 are to understand the pen about outside things, Prima este să înțelegi pixul despre lucrurile din exterior, about pens and cell phones and okay, objects. Then these 2 are more subtle. Subjects. These are objects are coming from me. These are subjects are coming from me. There are 2 kinds of subjects. și al doilea este foarte subtil, e vorba de subiecte. Deci, în primul rând, în prima parte este vorba despre obiecte, adică toate obiectele vin de la mine, și partea a doua este vorba despre subiecte. One is other people, and Unul dintre ele sunt ceilalți oameni one is my own mind. și cealaltă este propria mea minte. Okay? When you understand that your own mind is like a pen, that's the level you have to get to not to go to hell. Când ai înțeles că mintea ta este precum un pix, acela este nivelul la care trebuie să ajungi ca să nu mai ajungi niciodată în iad. The pen by itself is not enough. Outer object Pixul în sine nu e suficient. Obiecte din exterior is down here, first 2 parts of the path of preparation. sunt aici jos, la primele 2 părți ale căii pregătirii. But if I understand every subject intellectually, how do I know where I am on the preparation? If you Și dacă înțeleg aceste subiecte din punct de vedere intelectual, cum știu
pe care cale sunt dintre aceste 4. Pretty well understand that your own thoughts are coming out of karmic seeds. Dacă începi să înțelegi foarte bine că gândurile tale vin din semințe karmice, You're covered. You're close. ești bine, ești acoperită, ești aproape. When you see the karmic seeds open and luminous images coming out, you're up here. Când vezi cum se deschid semințele karmice și imaginele luminoase, ești aici sus, ești în ultima etapă. You're at number 4. Okay, and that's a few hours before seeing emptiness directly. Și asta este la câteva ore înainte să percepi vacuitatea direct. Okay, that's the difference. Here you are understanding that the thoughts you hear in your mind are coming out of karmic seeds. Aici înțelegi că gândurile pe care le ai în mintea ta vin din semințe karmice. Then that protects you from going to hell. Just intellectually? Yeah, strong intellectual understanding. Yeah. Și doar din punct de vedere intelectual, da, asta e o înțelegere puternică. This when you start to see the things actually coming out. Okay. Anybody else? Yes. 有人说种子它是不会被切断和被掩盖的，它要消灭的方式就是要让它消除它的磁性，因为切断跟掩盖只会让种子埋得更深，或者是在之后因缘成熟之后，它会继续的发生，所以只有用消磁的方式才可以消除那个过去的种子。那他们会说这种方式是一种回溯的方式，然后借由一个反作用力的方法去做到正负极的消磁，那样子是比较根本的，把这些业力跟我们自己的，因为所有的种子都是在这个时间流里面。你的问题是什么？这个种子它可以被消除吗？它可以被切断吗？还是它一定要被消磁它才不见？就后面的问题。后面的问题。Her question is, somebody say that you have to cut the seed or you have to bury the seed in order to make the seed disappear. Deci întrebarea ei este, cineva spune că trebuie să pui sămânța în apă sau să o scufunzi foarte tare ca să o faci să dispară. Or some people also said that you have to make it's like a battery, you have to... It's like a magnet. Yeah, magnet, yeah, you have to destroy the magnet thing. Unii oameni spun că semințele sunt precum un magnet și trebuie să distrugi acel magnet. In order to make the seed stop working, so her core Pentru a face semințele să se oprească. question is like, how can you destroy a seed? Do you have to cut it or bury it or... Și întrebarea este cum poți distruge o sămânță? O tai, o îngropi? Demagnetize. Okay, good. Sau o demagnetizezi cumva? It's a good question. The main way to destroy an old... If you want to destroy good seeds, just get angry. That's easy. Dacă vrei să distrugi semințe bune, doar enervează-te, e atât de simplu. Okay. That's easy. But if you want to destroy all bad seeds, the main force is the shangdom. Shak means admit it to somebody. Even Dacă vrei să distrugi semințele negative, forța principală este să recunoști în fața cuiva. your lama in your mind. If you're too embarrassed to tell somebody, tell your lama in your mind. And Adu-ți lama-ul tău în minte dacă ți este prea rușine să mărturisești cuiva. And do means control yourself in the future. Make a decision to control yourself in the future. Do înseamnă să iei o decizie să te controlezi în viitor. And that kills the power of the old bad seed. So Și acest lucru distruge puterea seminței negative. okay, I cheated 3 customers in my business. I have this bad karma. Ok,
mi-am înșelat 3 clienți în afacerea mea, am această karmă negativă. People are going to cheat me in the future. How do I stop that seed? Oamenii mă vor înșela în viitor. Cum opresc această sămânță? It's mainly the decision not to cheat any more customers. And that În primul rând este decizia de a nu mai înșela alți clienți, destroys the old seed. care distruge semințele vechi. Okay? So it's mainly the decision not to do it again. Deci, în primul rând este decizia de a nu mai face acest lucru. But somehow I realize sometimes you do something action is not because you choose to do it. You don't choose to do the bad things, but somehow you just do it. It means the seed's still there, and somehow we do the actions because the seeds influence us. Yeah, good. Yeah. So Dar câteodată se întâmplă să facem lucruri chiar dacă nu avem intenția să le facem. Oare se întâmplă acest lucru din cauza faptului că semințele noastre încă ne influențează să facem anumite lucruri? it's not disappear. It just maybe it just shrink. Small, Yeah. but it's still there. Yeah. Obiceiul nu a dispărut, dar parcă s-a micșorat cumva, dar în continuare este acolo. If you cannot control yourself, there's two things you can do. Dacă nu te poți controla, sunt 2 lucruri pe care poți să le faci. Set a ridiculous time limit. I won't do it for 6 minutes. Setează o perioadă de timp ridicolă, nu știu, nu o să mai fac acest lucru timp de 7 minute sau 6 minute. You know, like that, okay? Or I won't do it for 1 week or something like. Set a time limit that you can control yourself. And then the second thing is hold out for just minutes, you know, like you made a promise not to yell at your mother anymore. Then your mother's like, nah, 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 nah. And you're like, then every second you can delay, every moment you can delay, you are making good karma. Să presupunem că ți-ai luat angajamentul să nu mai țipi la mama ta și mama ta, după foarte puțin timp, țipă și tu ești acolo și încerci să te abții. Fiecare secundă pe care o petreci abținându-te îți plantează karmă pozitivă. Very, very strong good karma to control yourself in the future. Pentru a te putea controla în viitor. So people who have addictions, people who cannot stop themselves, we all like that. Oamenii au adicții, nu se pot controla, toți suntem așa. Then just delay. You say, okay, I'll yell at mom, but not till 10:34. Și pur și simplu amână. Ok, o să țip la mama, dar nu mai devreme de 10:34. Okay, you can yell at mom. It's okay, don't worry. Just yell at her. 3 more minutes. You know, like just delay. Ok, hai și mai am încă 3 minute. După aia pot să țip la ea. După aia, ok, dar încă 3 minute. Pur și simplu amână. Delay a little bit, and then you start to get second flower, right? You start to get the habit of delaying, and then the next time you can not yell for 5. Și după aia o să începi să capeți obiceiul de a amâna și data viitoare o să te poți abține 5 minute. 5 minutes, and next time you can not yell for 6 minutes, and then, okay? So try Și apoi 6 minute și tot așa. to wait like 30 seconds. Then decide in your mind, I'm definitely going to yell at her in 30 seconds. Okay. No, I'm not kidding. Și după aia decide în mintea ta, cu siguranță o să ții la ea peste 30 de secunde. Și nu glumesc, chiar puteți să faceți asta. I'm not kidding. We are talking with other people like our customer or Yeah. other friends, and something we say something it's not real, you know, like cheating. It just come out. Yeah. It's hard to stop it, or after you say that you realize, oh no, it's not true. Yeah, so that after 30 seconds later, some regret, it helps a lot. Și apoi după alea 30 de secunde, dacă ai țipat și așa mai departe, dar după ai regret față de ceea ce ai făcut și acel regret ajută foarte mult. It helps a lot. It helps to take away the power of the seed. Ajută să iei puterea seminței. I know. You just slip. In the beginning,
you will yell at your mother, you will go to the bathroom, and 5 minutes later you realize you yelled at your mother. La început o să-ți scape, o să te întâlnești cu mama ta, o să țipi la ea și 5 minute mai târziu când te duci în baie o să realizezi ceea ce ai făcut. You've made a promise not to yell at your mother, you yell at her anyway. Ți-ai făcut o promisiune să nu țipi la mama ta, cu toate astea ai țipat, fără să dai seama. 5 minutes later you're like, oh my god, I yelled at my mother. Și 5 minute mai târziu o să fii, am țipat la mama. Then try to make it 4 minutes, then try to make it 3 minutes. Și după aia încearcă să faci acest lucru 4 minute și după aia 3 minute. And try to make it shorter time. That's all. That's all. Okay. I got a French toast waiting for me down there. Okay. Is it okay to put future image or future plan as an object when I am doing meditation? The sutra, the picture of the book? Future image or future plan? Future plan. For sure. Great. Yeah, great. That can be a meditation object. Este ok să fac meditație pe una din pozele din carte și răspunsul este da, foarte bine. Yeah, I want to start getting meditation accepted by the educational system. Then how am I going to do that? Vreau să fac ca meditația să fie acceptată de către sistemul educațional. Cum pot eu să fac acest lucru? Meditate on that. That's fine. That's a good meditation. Poți să meditezi la acest lucru, da. Este o meditație foarte bună. How am I going to cheat my cousin who borrowed the money from me? You know, that's not a good meditation. Cum o să-mi înșel eu vărul care mi-a împrumutat bani sau că a împrumutat bani de la mine? Asta nu este o meditație bună. Just about the length of the breathing, you said exhaling always longer than the inhale. No, let the inhale take care of itself. În meditație ne spui că inspirația să fie mai lungă decât expirația. Cam asta am înțeles. Și răspunsul lui Geshe-Michael a fost nu, lasă inspirația să fie cum vrea ea. Like, don't count the inhale. But if you want to go deeper, nu număra, nu ține cont de ea, dar dacă vrei să mergi în profunzime, start 1 inch. And then 2 inches. Yeah. Începe cu 1 centimetru, apoi 2 centimetri, 6 inches. 8 inches. You know, it's all just imagination. But maybe you can go 12 inches, 18 inches. Then you're focused. But don't hold your breath. When you hold your breath, you get tight. Yoga, the purpose of yoga and the purpose of pranayama should be to get more loose. Dar în momentul în care expiri, și încerci să-ți duci focusul din ce în ce mai departe, ideea este să nu te oprești din respirat, deoarece în momentul în care te oprești din respirat, atunci o să devii din ce în ce mai încordat și scopul yoga și pranayama este să te relaxeze. Okay, if your yoga is like this, then Dacă faci yoga așa foarte încordat, you're actually hurting the yoga. Everything gets tighter. The muscles get tighter. The mind gets tighter. So the goal of yoga. Totul devine din ce în ce mai încordat. Mușchii devin încordați, mintea devine încordată. Deci scopul yoga. The goal of meditation is after the meditation you should feel more relaxed than before. Scopul meditației este ca după meditație să fii mai relaxat decât erai înainte. And after the yoga, you should feel stretched and nice. But if you do yoga like this, și după yoga să fii relaxat și întins, dar dacă faci așa yoga foarte încordat, then you're actually hurting the yoga. Okay. But in the breath meditation preparation, warm-up is still the same, or we were taught it should be even. You should count your breath. Yeah, you can do that. Yeah.
For this one, try to make it longer. Okay. But you. Deci chiar dacă se spune că ar trebui să fie una mai lungă decât cealaltă, le poți face egal pentru această meditație, nu este niciun fel de problemă. Not really counting the in-breath. Whatever your body wants to do, just do it. Dar nu ține foarte mult cont de inspirație. Ceea ce vrea să facă corpul tău, fă. But also don't overdo it. Like. Dar de asemenea, nu exagera, nu fă așa. Especially boys. Boys get competitive. Boys like to say, "Oh, I got 12 inches. No, I got 14 inches." În special băieții, lor le place să devină competitivi. Eu am reușit 10 cm, eu am reușit 14, am reușit 12. I mean about the breath. About the breath. Mă refer aici la respirație. Nag, anything? Then, yeah. The question she was talking about seed breath. At one point you said that when you're making an imprint, it doesn't necessarily go in until it's 5-6 hours later. You mentioned some time. No, I'm talking about the switch from a sanskara to a vasana. Ok, cred că am întrebat de perioada în care amprenta mentală devine sămânță și și Michael spunea că e undeva 2 ore, 5 ore sau ceva de genul. 6 hours later. You mentioned some time. No, I'm talking about the switch from a sanskara to a vasana. Și a spus că nu e vorba de trecerea de la o samskara la vasana. Yeah, the switch from an immature karma to a mature karma. Trecerea de la o karmă imatură la o karmă matură. The more quickly you regret, which we talked about in the doubling. Yeah, you can prevent a vasana. Deci cu cât regreți mai repede ceea ce ai făcut, poți preveni karma să devină matură. So then my question moves into anger and how it's, carte blanche in the scripture to say this is why it's out all these seeds. Is that regret, quick regret? Și întrebarea mea este referitoare la furie, și anume dacă acel regret rapid, After a moment of intense anger, după un moment de furie intensă, also within the lines of this. Yeah, that's true. se aplică aici și răspunsul este da, se aplică, e adevărat. It's a difference between the second link in the wheel of life and the 10th. Este o diferență între a doua verigă din roata vieții și a 10-a. Okay, so second is still fresh enough to affect it. Soft. We call it. I like to call it wet cement. Deci a doua în continuare este suficient de proaspătă să o afecteze. Mie îmi place să o numesc ciment ud, ciment care încă nu s-a înghețat. And if you wait a day, it's going to be hard cement. Yeah. So Și dacă aștepți o zi, acel ciment o să devină tare, o să se întărească. Karma seeds are like cement. If you regret right away, Deci semințele karmice sunt precum cimentul. Dacă regresi imediat, it can wipe it out. But if you regret, le poți șterge ca și cum le poți lua puterea. 24 hours later, it's already hard, like Dar dacă aștepți 24 de ore, deja s-a întărit. cement. Okay. Ok. My story, very short. Am terminat. I spent 20. O să terminăm 10 minute mai devreme. Ok, avem timp în plus să facem chestii. Este cineva cu mine pe Zoom? Uite, am 3 persoane. Normal că există cineva cu tine pe Zoom. Așa, n-a zis nimeni nimic, că nici nu ați intrat, nici... Păi deja, na. E adevărat. Ok. Regretăm că n-am zis nimic. Așa. Să nu lăsăm cimentul să se... Nu, să nu lăsăm cimentul să se întărească. Să se întărească. Atunci, ai onoarea să spui tu mandala? Spuneai mandala, da, spun mandala. Spuneai mandala când am intrat și n-am vrut să te întrerup și pe urmă a început curs. Bun. Ok. Aici este marele pământ, plin de miros de tămâie și de o pătură de flori acoperit.
Mărețul munte cu cele 4 continente purtând soarele și luna ca bijuterie. În mintea mea mi le imaginez paradisul lui Buddha și le ofer în dar pe toate ție, datorită acestei fapte, fie ca toate ființele vii, într-o lume plină de puritate să locuiască. Idam Guru Ratna Mandarakam Niryatayami. Datorită faptei mele bune, pe care am făcut-o chiar acum, fie ca toate ființele să-și desăvârșească colecția de merite și înțelepciune și astfel să dobândească cele 2 corpuri sublime, ce numai din cele 2 se înfăptuiesc. Super! Mulțumesc mult, mult de tot!